Bună ziua, dragii mei! Astăzi vreau să vorbim despre ceva care e la modă. Să vorbim despre conducătorii noștri și despre politică din punct de vedere spiritual. Mă uitam la televizor și vedeam, am văzut în ultima vreme că un anumit partid este surpriza alegerilor și tot așa. Că ei au ieșit cu nu știu ce procent și ceilalți au luat nu știu ce procent. Din punct de vedere spiritual, trebuie să spunem un lucru. Primim ceea ce merităm. Adică, un pic mai pe larg, deasupra fiecărui oraș, deasupra fiecărei țări, deasupra întregului pământ, există o acumulare de gânduri care se numește conștiință colectivă. Și prin urmare, avem conștiința colectivă a orașului, conștiința colectivă a județului, conștiința colectivă a țării. Și ne oprim aici. În funcție de cum sunt gândurile care se acumulează în conștiința colectivă, asta primim. De exemplu, Maharishi Mahesh Yogi spune că războaiele sunt determinate de acumularea de tensiune în conștiința colectivă. Astea, inundațiile, catastrofele naturale sunt determinate de acumularea de gânduri negative în conștiința colectivă. Prin urmare, atunci când, ating un anumit prag critic, gândurile astea în conștiința colectivă, se declanșează ceea ce noi numim o catastrofă. Dar asta este determinată strict de noi. Fiecare individual adunat, fiecare om adunat formează o colectivitate, iar fiecare gând al fiecărui om determină în colectivitate o conștiință colectivă. Se strânge în acea conștiință colectivă. Revenind la politicienii noștri, acel partid care este surpriza alegerilor din 2020 este ca urmare a oamenilor, a gândurilor oamenilor și a oamenilor care au votat în sine acei politicieni sau viitori politicieni. Oamenii care s-au săturat de minciuni, oamenii care au făcut tot felul de, care vor să se facă, ei ca politicieni profită de lucrul ăsta, să dea Dumnezeu să facă ceva, dar îmi închipui, așa cum a făcut alt partid acum ceva ani, s-a ridicat tot așa pe ura și pe chestia asta de lehamite, sentimentul ăsta de lehamite a oamenilor. Și mare lucru n-au făcut. Să sperăm că politicienii ăștia fac ceva, dacă or face, dar de ajuns în Parlament și pe unde au mai ajuns ei, ajung din cauza, sau datorită, depinde de cum privești lucrurile, oamenilor care îi votează și a oamenilor a conștiinței colective care a determinat apariția apariția unui partid în Parlamentul României. M-a sunat cineva zilele trecute să-mi spună că s-a săturat și că vrea să plece din țară. Și a zis, eu singură ce pot să fac? Ok, noi suntem singuri, suntem individuali, dar suntem individualități, dar fiecare picătură de ploaie, spunea tot Maharishi Mahesh Yogi, fiecare picătură de ploaie adunată cu următoarea picătură de ploaie, cu cealaltă picătură de ploaie, formează o ploaie serioasă care umflă râul și care inundă case. Fiecare picătură de ploaie este importantă și, prin urmare, schimbarea fiecărui om determină în timp ce-i drept schimbarea celui de lângă noi, iar schimbarea celui de lângă noi va determina schimbarea celui de lângă el. Și tot așa, până când ușor se va schimba toată populația,
eu știu, a Sloboziei, a Ialomiței, a României, a Europei și a Pământului. Lucrurile astea se întâmplă greu, dar atunci când apelăm la schimbarea prin conștiință, lucrurile sunt ireversibile. Și atunci noi suntem importanți ca ființe singure și ca individualități, pentru că schimbându-ne pe noi, știi, Mahatma Gandhi spunea o chestie foarte înțeleaptă: fii tu schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Schimbându-ne pe noi, cei de lângă noi, din jurul nostru, se vor schimba și ei, involuntar. Și atunci, schimbându-ne noi, se schimbă și cei de lângă noi, se schimbă și cei de lângă ei și tot așa, ușor, ușor, până când se vor schimba toți. Nu poți să schimbi un om cu forța, sub nicio formă. Poți să-i povestești diverse lucruri, poți să-i deschizi unui om ușa să intre într-o altă lume, dar dacă el nu va hotărî că vrea să intre în lumea aceea, nu se poate schimba. Nu poți să... Mai există o vorbă în spiritualitate că nu poți să treci un om strada atunci când nu vrea să fie trecut strada. Sau nu poți să bați un copac să crească mai repede. Fiecare are ritmul lui de dezvoltare și ritmul lui de evoluție. Dar, schimbându-ne noi pe noi, făcând ceea ce e corect noi cu noi, atunci este și cei din jurul nostru se vor schimba, câte puțin, dar am spus, la nivel ireversibil. Și atunci vom avea niște politicieni pe care îi merităm, cum îi avem și acum. Avem politicieni pe care îi merităm, dar vom avea politicieni care să conducă în favoarea noastră și nu în defavoarea noastră. Vom avea politicieni care să conducă pentru noi și nu pentru ei. Vom avea politicieni care să ne considere importanți și nu doar niște proști care vin să voteze ca să ocupe ei un loc undeva într-o ierarhie socială, așa încât să se bogățească, să-i fie mai bine. Dar asta depinde de noi. Orice schimbare vine cu noi, orice schimbare de societate vine cu ființa individuală, cu omul. Schimbându-ne noi pe noi, vom avea posibilitatea să fim și conduși frumos de către oameni care ne merită. Până atunci, ne merită în funcție de cum merităm. V-am pupat. La revedere!